Salut și bine ați venit, director! Astăzi vom discuta despre cartea lui Eugen Ovidiu Chirović, Cartea Oglinzilor. Cartea este de la editura Rao și are undeva la 396 de pagini. Este foarte... a fost promovată ca o carte care a fost tradusă în peste 30 și nu știu câte de limbi. Toată lumea fiind foarte încântat de, mă rog, povestea de aici. Așa că normal a trebuit să mă gândesc și eu, oare cât de bună e? Cartea are și o supracopertă. Nu e absolut nicio diferență între coperta originală și supracoperta, dar mă rog. Haideți să vorbim un pic despre ce se întâmplă aici. Avem poveste în poveste, ca să zic așa. Povestea în oglindă, în ramă, vă aduceți aminte? Hanu Ancuței, Alu Sadoveanu, mă rog, ceva în genul ăsta. Decameronul, dacă vreți mai multe alte paralele. Dar hai să vorbim un pic, nu chiar o poveste în poveste, dar mă rog. Cartea e împărțită în trei și avem prologul, ca să zicem așa, în care un scriitor în devenire, un aspirant între ale literaturii, dorește să-și publice un roman pe care îl consideră extraordinar. Ca să facă asta, se duce la un editor, unde arată primele 80 de pagini din manuscris și îi spune că dacă e interesat de restul, va veni și va da respectiv manuscris, toată chestia fiind că întregul roman e inspirat din tinerețea sa și e o poveste reală, dar bazată pe un scandal al vremii, vremea când era el student. Ok, premisa e simplă, pentru că eroul nostru se pune, eroul din prima parte, și anume editorul să citească respectiva poveste și ne sunt relatate cele 80 de pagini ale manuscrisului. Ca, bineînțeles, manuscrisul să aibă oarecare nuanță de noir, de polisie, de thriller și așa mai departe, aflăm că totul se învârte în jurul unei crime nerezolvată a timpurilor respective, în care un mare și genial profesor este găsit ucis, bătut crud în sufragerie, în timp ce se pare că acesta lucrase la o carte care ulterior a dispărut după respectiva crimă. Ca lucrurile se devină și mai misterioase, se pare că respectivul profesor era probabil implicat cu agenții guvernamentale din umbră, nu știm exact ce și cum, și ca lucrurile să pară și mai interesante, aflăm că el nu era prea iubit nici de ceilalți profesori. Aflăm de asemenea că exista o posibilitate ca prietena respectivului scriitor să fie avut oarecare relație amoroasă sau nu cu respectivul profesor, deoarece erau foarte apropiați. Acolo mai este implicat și un fost pușcăriaș tratat de profesor, care se pare că a suferit de o amnezie ciudată și ulterior acesta a venit pe lângă casa profesorului pentru a repara un alt, era un fel de handyman, știți, om bun la toate. Bun, astea sunt mai multe ingrediente care sunt amestecate în această carte și noi încercăm pe parcursul ei să dezlegăm misterul morții profesorului, un mister de mult îngropat. Ca lucrurile să devină și mai incitante, după ce editorul nostru este cât se poate de intrigat de restul cărții, se hotărăște să afle cum se termină și să ia legătura cu autorul. Dar se pare că acesta a murit la rândul său, și misterul se adâncește, deoarece și manuscrisul său dispare, nu se știe cine l-a luat, cum l-a luat și unde a dispărut. Atunci ajungem la cea de-a doua parte, în care editorul angajează un detectiv pentru a găsi manuscrisul sau afla exact cum s-a întâmplat crima, deoarece se pare că editorul nostru suferea de boala curiozității. Ok, n-am să intru și în a treia parte, astea sunt doar premizele mari, așa, și mă opresc aici. Ce pot să vă zic despre carte? M-a prins, pe mine personal m-a prins,
Într-adevăr, nu e extraordinară din punct de vedere, cum să spun eu, al ideii. Am mai întâlnit ideea asta chiar și într-o piesă de-a lui Cehov, dacă nu mă înșel, o dramă la vânătoare, ceva în genul ăsta, în care un alt personaj duce unui editor povestea unei întâmplări cu o crimă la vânătoare, în care își cumva își mărturisește crima. Dacă n-ați văzut drama la vânătoare, îmi pare rău pentru voi, tocmai v-am dat un spoiler major. Cu toate astea, aici nu se întâmplă așa, aici avem de-a face cu aceeași premiză care ulterior evoluează mai departe. Personaje, cu toate că interesante, cumva un pic fade, mai ales personajele care relatează, pentru că cartea este scrisă la persoana întâi, absolut toate cele trei părți. Ar fi vrut mai mult, mai bine construite, ca să pot să relaționez mai bine cu el, să-mi pasă de ele. În schimb, cartea e antrenantă, se citește foarte rapid, tocmai din această cauză, nu știu, 2-3 zile mi-a luat să termin. Mi-a plăcut, m-a ținut prins în acțiune, în dorința de a afla cine e criminalul și ce s-a întâmplat atunci. Implicarea agențiilor guvernamentale, dispariția manuscrisului și celălalt manuscris care a dispărut. Toate astea ducând la adâncirea unui mister. Sincer, mi-a plăcut mult. O recomand chiar bine, mai ales pentru că nu e o carte cu pretenții. E o carte ușor digerabilă, poate de-aia și a avut așa un succes internațional, pentru că nu se adresează unui cititor elitist, unui cititor care dorește foarte multă introspecție în personaj, așa mai departe. E cumva, cum să vă spun eu, ca un film de acțiune simplu, fără pretenții, fără personaje complexe, dar de ce nu relaxantă? Cred că e perfectă să te scoate dintr-un reading slump, pentru că te prinde și nu-ți mai dă drumul până la final. Sincer, mi-a plăcut și cum s-a rezolvat cazul. Având acolo niște twisturi, de-a lungul cărții avem câteva twisturi interesante și niște indicii care m-au trimis cu gândul, cel puțin pe mine, către Agatha Christie. Da, nu știu dacă putem să-i punem pe aceeași podium de egalitate, dar cel puțin în mintea mea am văzut influențele acestei scriitoare. Mi-a plăcut, o recomand, am să-i dau un 9 din 10, aș fi preferat mai multă complexitate în ce privesc personajele, dar în rest, m-a spus, cartea nici nu e cu pretenții și poate de aia nu s-a insistat prea mult. Deci 9 din 10 este nota mea pentru Cartea Oglinzilor, pe care o recomand tuturor care vor. Celor care vor o poveste polițistă interesantă, ce te prinde. Asta fiind spuse, vă doresc o zi bună, la revedere și nu uitați să rămâneți dornici de lectură!